Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Premierul Marcel Ciolacu pare surprins și nemulțumit de modul în care au reacționat agenții economici la măsura guvernamentală a plafonării adaosului comercial la unele produse. Vă reamintesc că după ce guvernul Ciolacu a impus în urmă cu mai multe luni limite pentru adaosul comercial pentru 17 produse alimentare de bază, prețurile la raft au crescut pentru alte mărfuri, ceea ce șeful Consiliului Concurenței a numit la un moment dat efectul saltelei cu apa, adică te așezi pe o parte, se ridică în alta. În acest fel, comercianții au reușit să-și mențină marjele de profit. Ieri, domnul Ciolacu a spus că guvernul pregătește noi modificări legislative în privința controlului prețurilor. Și a mai declarat că a vorbit cu șeful Consiliului Concurenței, căruia i-ar fi cerut să ancheteze scumpirile. La telefon este profesorul de economie Cristian Păun. Bună dimineața! Bună dimineața! Domnule profesor, dumneavoastră, ca economist, ce vă spun aceste zbateri și nedumeriri ale prim-ministrului României față de modul în care se formează prețurile și funcționează economia? În primul rând, faptul că nu ascultă. Eu cred că chiar și la dumneavoastră în direct am spus o dată sau de două ori că în momentul în care vii să plafonezi prețul la adaosul comercial la carne, lapte și ouă, comerciantul, nu producătorul, producătorul a adoptat alte măsuri, dar comerciantul va trebui cumva să țină magazinul deschis și atunci va pune adaosuri mai mari la alte produse. Cred că am spus-o din primul moment în care a apărut această măsură. Uh-huh. În momentul în care tu, ca prim-ministru, nu asculți și nu ești atent și n-ai economiști buni în jurul tău care să te să-ți deschidă ochii, sigur că chiar și atunci când îi ai, dacă tu nu ai o educație minimă pe zona de economie ca să și înțelegi ce îți spune economistul de lângă tine, te duci înainte și iei tot felul de măsuri care, vezi, Doamne, te plasează pe tine în marele erou și luptător cu inflația. Până acum, din partea guvernului, din păcate, nu am văzut decât măsuri care fie nu fac nimic pe zona de inflație, fie agravează inflația, pentru că tot ce înseamnă controlul prețurilor, controlul adaosurilor și așa mai departe, în final generează penurie. Iar nu mă aștept să ne asculte domnul Ciolacu și să zică, domne, ce spun economiștii despre faptul că eu vreau să bat în cuie de la guvernul României prețul la toate produsele astea, că mă enervează, că uite ce cresc prețurile astea. Iar România astăzi este cumva victima acestui tip de abordare în care, repet, specialiștii sunt trecuți la și altele, se înțelege foarte puțin din ceea ce vorbim noi în spațiu public și ajungem să fim țara cu cea mai mare inflație din Uniunea Europeană în continuare și să mergem înainte pe această direcție. Dar credeți că într-adevăr nu înțelege sau nu vrea să asculte? Sau poate este doar o politică de an electoral în care se adresează alegătorilor care sunt evident îngrijorați de creșterea prețurilor, că toți suntem îngrijorați, să gândesc, trei făcut ceva. Și atunci domnul Ciolacu transmite acest mesaj care e ușor de înțeles chiar dacă este inaplicabil. O să rezolve guvernul, o să stabilizeze guvernul prețul prin măsuri administrative. Corect. Este și această abordare. O altă explicație poate fi acest populism cu care în momentul de față se guvernează în România, în sensul că, domnule, luăm măsuri din astea care sunt foarte ușor de înțeles de către o populație care nu are nici ea educație economică foarte, foarte avansată și atunci dacă românul atât înțelege, mergem către el cu această măsură, că sigur o să ne aplaude, o să ne voteze. Practic, acum e guvernul României în alergare după voturi, dar prețul acestui populism, prețul acestei încăpățânări de a nu asculta de specialiști, îl vom vedea și îl vedem, de fapt, în fiecare zi, pentru că inflația rămâne, cu siguranță, într-o zonă ridicată și nu o să o reducem foarte ușor, deși țări, până și Republica Moldova are în momentul de față inflație mai mică ca România. A ajuns pe la 4% din ce am citit în ultimele rapoarte. Vă dați seama, deci o țară mult mai mică, cu o economie mult mai problematică, a înțeles care este adevărata cauza inflației și a lucrat acolo astfel încât să nu aibă
probleme cu acest fenomen în continuare. Da, aș vrea să nu ne înțeleagă greșit ascultătorii. Inflația este o problemă reală, e o problemă foarte gravă care sărăcește populația. Cum ar trebui să lucreze guvernul pentru a obține o reducere solidă și reală a inflației, nu pe căi populiste? Vă răspund imediat, dar vreau să punctez puțin ceea ce a spus dumneavoastră mai înainte. Inflația este o taxă, este similară unei taxe, se aplică întotdeauna inflația de luna asta, se aplică la inflația de luna trecută, deci e taxă la taxă, dar are probleme mult mai mari decât taxarea, pentru că taxarea trebuie să o votezi, să vii în fața alegătorilor să votezi. De inflație nu prea ai, cumva e diluată răspunderea. Cine răspunde pentru inflație? Pentru taxe știm că răspunde Ministerul Finanțelor. Pentru inflație un pic mai vag, așa, deși economiștii spun tot timpul că inflația este în primul rând un fenomen monetar. Și acum să revenim un pic la ceea ce ați întrebat dumneavoastră. Este clar că lupta cu inflația în momentul acesta în România trebuie să se ducă pe două direcții, turat pe două direcții, și anume, prima direcție este cea a deficitului. România astăzi are un deficit excesiv, miliarde, zeci de miliarde de euro pe care nu-i are și pe care guvernul României, prin politicile sale publice, îi aruncă în consum, în primul rând. Chiar dacă el se zbate acum să ne arate cât de multe investiții face pe deficit, nu, investițiile alea le face pe bani europeni și pe bani pentru care există fonduri, dar nu trebuie să le faci pe deficit acele investiții, dar oricum, astăzi, cea mai mare parte a deficitului merge cu siguranță către consum. Și a doua cauză cu care ar trebui să lupte guvernul este înflorirea economiei. Vedem că, tocmai pe ultimele rapoarte ale INS, pe ultimul trimestru, producția industrială la toate capitolele continuă să scadă. Păi tu cum vrei să lupți cu inflația dacă oferta, mai ales oferta ta locală, se deteriorează? Se deteriorează ca volum, ca și gamă de produse, calitate și așa mai departe. Cu astea două trebuie să lupte guvernul, să facă să fie mai mulți producători, să aducă producători aici, să aibă grijă să nu închidă obloanele producătorii pe care îi are și în paralel să reducă foarte accelerat deficitul, controlând, reducând cheltuielile, reformând România. Tot timpul am spus lucrurile astea. Ori guvernul nu face treaba asta și pentru că nu poate să facă treaba asta, sau, mă rog, nu înțelege că trebuie să facă treaba asta, ne vrăjește cu tot felul de măsuri. Dă ordin Consiliului Concurenței. Păi nu ai voie să dai ordin Consiliului Concurenței. Consiliul Concurenței este o instituție independentă de guvernul României. Oamenii de acolo, teoretic, ar trebui să n-aibă nicio legătură nici cu guvernul, nici cu parlamentari, nici cu politicienii. Trebuie să acționeze ca profesioniști independent, nu să vină guvernul României să le spună ia, faceți ce vă zic eu. Că nu e în regulă. Într-o țară normală, civilizată, cu stat de drept, lucrurile astea funcționează altfel. Nu vine vătaful șef și zice, ia auziți, faceți ce zic eu. Stai puțin că acel Consiliu al Concurenței poate face mult rău mediului privat. Acea ofertă de care vorbeam mai înainte, îl poate stresa inutil. Și atunci vă dați seama, lucrurile nu merg spre bine și în direcția pe care ne-o dorim dacă tu azmuți instituțiile astea de control, de forță, de putere peste companiile care și așa au mari probleme să se descurce cu ce taxe trebuie să-ți plătească ție. Mulțumesc. Ar trebui, de exemplu, domnul Ciolacu, dacă vrea să lupte cu inflația, să scoată rapid taxa pe supermarketuri. Că taxa aia pe supermarketuri tot noi o plătim cu toții prin preț. Mulțumesc foarte mult. A fost în direct în deșteptarea profesorul de economie Nicolae Păun, apropo de referința dânsului la deficitul bugetar și la ritmul în care se împrumută România. Știți că marți am avut aici o discuție cu Cătălin Tolontan, care a remarcat faptul că România achiziționează avioane performante F-35, va cheltui pentru această achiziție peste 6 miliarde de euro, 6,5 miliarde de euro până în 2030. Și Cătălin ridicase întrebarea dacă nu care cumva este totuși foarte mult pentru România. E bine, deci avem pe de o parte achiziție de 6,5 miliarde de euro avioane F-35 cruciale pentru apărarea României în următorii 7 ani și am această știre, datoria externă totală a României a crescut în primele 3 luni cu 7,643 de miliarde de euro. Deci în 3 luni, guvernul s-a împrumutat
cu peste 7,5 miliarde de euro, crescând deficitul bugetar, mai mult decât achiziția tuturor celor 32 de avioane F-35, achiziție care se face până în 2030. Asta ca să avem un termen de comparație despre responsabilitatea și irresponsabilitatea Guvernului României. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.